Cântic tragic. Eu, Gheorghe Alvrana, clirunom a hisului hiperboreu, ți-o knipsi unoară Elada, eu, hiperboreul, ți se ascăldă unoară toapele senzuale ale Ionie, eu, xinitlu, eu, bărbatlu cu arănile muceale de sânzi, de dor, le aclem tutti amările ale Mediterană, să ne învălească mirăchile, să-mi le la arănile, Ehea tații, Ioniana tații, Adriatica tații, și Odip singur, cu arănile muceale, de sânzi, de dor, cu mirachea spinzurată, tună politie, xeană. O să traduc, deși este intraductibilă. Aici este riscul traducerii. Traducătorul, cum spun italieni, este un trădător, dar aici se pierde, cred eu, foarte mult. Spre exemplu, când de dor, un cuvânt ce este oarecum ecumenic între români și români, că l-au și românii și românii, sunt singurii care l-au moștenit, dar când este mirachea. Ce e mirachea? Cum să traduci mirachea? E imposibil. Și atunci trebuie să traduc unilateral. Că de fapt mirachea ce este? Este o dorință contrabalansată de regret. Cum să traduci asta? E imposibil. Și o nostalgie difuză de dor, dar și o dorință contrabalansată de regret. Se poate traduce unilateral prin regret, se poate traduce prin dor, oricum ai traduce, înmormântezi unul dintre sensuri sau mai multe sensuri. Iar limba română prin asta se caracterizează. Este întotdeauna polimorf, este întotdeauna polisemantică. Are de multe ori un caracter ezoteric. Voi traduce cum pot. Cântec tragic. Eu, Gheorghe Vrana, moștenitor al visului hiperboreu, ce a purificat cândva Elada, eu, hiperboreul ce s-a scăldat cândva în apele senzuale ale Ioniei, eu, străinul, eu, bărbatul cu rănile leoarcă de sânge de dor, chem toate mările Mediteranei să-mi învelească dorurile, să-mi spele rănile. Egea tace, Ionica tace, Adriatica tace, și eu atât de singur, cu rănile leoarcă, de sânge, de dor, cu dorința spânzurată într-un polis străin. Poeta român al spațiului balcanic, George Vrana sau Gheorghe Vrana, s-a născut la Constanța. Iubește marea și a scris mult despre orașul natal, dar amintește de fiecare dată că rădăcinile sale sunt din Avdela și Perivole, localități din munții Pindului, vatra românească milenară. Este chiar inima românilor și de altfel, în perioada medievală, Pindul împreună cu Tesalia se chema în grecește Megalovlahia, adică Marea Valahie. În perioada medievală, în centrul și nordul Greciei, dar și în sudul Albaniei, era o salbă de vlahii. Megalovlahia era Pindul și Tesalia, Anovlahia era nord-vestul Greciei de astăzi cu sudul Albaniei, în traducere s-ar chema Vlahia Superioară, iar undeva mai în jos, în Etolia și Acarnania, exista Micri Vlahia, deci mica Valahie. Dar Pindul reprezintă chiar inima a românilor. De profesie, Gheorghe Vrana este avocat. Deși a publicat puțin, el este unul dintre cei mai cunoscuți poeți români contemporani. Poeziile sale au apărut în peste 20 de antologii editate în țările peninsulei balcanice, locul de baștină al românilor, și au fost traduse în limbile sârbă, macedoslavă, greacă, albaneză, franceză și engleză. În poezia lui George Vrana se regăsește o întreagă lume a sensibilității românești, de la mituri până la teme precum înstrăinarea, dorul, durerea, moartea, sacrificiul, pierderea și regăsirea identității. Pentru Gheorghe Vrana, creația în limba maternă este un mod de a fi. Când am scris prima poezie, nici nu mai mi-aduc aminte. Eram foarte mic și știu că, acum îmi vine să râd, era un fel de poem encomiastic adresat lui Caragiale. După aceea am început să scriu și în limba română. Am scris chiar 2 volume pe care le-am renegat, așa cum s-a întâmplat îndeopște cu creația mea.
foarte multe lucruri am renegat din ceea ce am scris, pentru că nu mai mă recunoșteam în ele. Era o perioadă nebună, să zicem, un fel de apocalipsă existențială, un fel de sondare a abisului în poezia de atunci, dar în mod paradoxal, echilibrul mi l-am regăsit în limba română. De ce mi-am găsit echilibrul în limba română este un mister, dar așa s-a întâmplat. Așa simt acum și așa mă simt de liber. Între anii 2005-2006 am scris un ciclu de poezie care se cheamă Zborul Profit, Cuvântul Profet. Iar acest cuvânt profet are și un prolog. Iar în acest prolog, despre ce e vorba, o să vedeți singuri. Se cheamă epitafii. Deci epitaf, o să-l spun în limba română, după o să-l spun și în limba română. Olai adhivăsitor, hiu un poet genialu, tu ești tu chiro postmodernu, vrei siu poetul a popului meu imperialu fără numă. Numa mea este Gheorghe Vrana. Numa o clerunumsii de la paplu a meu. Paplu a paplui a meu avea idhia numă, Gheorghe Vrana. Una legendă isturisea că tahafu guvernatorul pristună temă de tuipiru. Una altă legendă isturisea că tahafu dragumanu la poarta otomană. Eu fui guvernatorul pristi fandazmi și dragumanu la poarta al inimă. Epitaf. O cititorule, sunt un poet genial. În acest timp postmodern am vrut să fiu poetul poporului meu imperial fără nume. Numele meu este Gheorghe Vrana. Numele l-am moștenit de la bunicul meu. Bunicul bunicului meu avea același nume, Gheorghe Vrana. După o legendă se pare că a fost guvernator peste o temă din Epir. După o altă legendă se pare că a fost dragoman la poarta otomană. Eu am fost guvernator peste fantasme și dragoman la poarta inimii. Din punctul meu de vedere, a româna este similară cu lingua franca pentru zona balcanică. Eu unul am descoperit-o datorită lui George. Nu mă așteptam să fie atât de vie, mă așteptam să fie atât de prezentă în toate genurile literare față de limba română și față de cultura literară română contemporană, care e amețită, se învârte în cercul bacovian, dacă vreți, pe când ceea ce se întâmplă în Balcani, în toate micile puncte culturale, care de la distanță nu ne spun mare lucru, dar sunt cu mult mai vii decât ce se întâmplă aici. De la Skopje, în nordul Greciei, de pildă, sau Macedonia, sau sud-estul Albaniei, da? Urcă mai sus, nu? Spre Istria, coasta dalmată, includând și partea estică a pontului, Dobrogea noastră, țărmul estic al Bulgariei, sunt insule culturale foarte vii. Ce înseamnă că limba română este foarte vie. Are capacitatea să-și îmbogățească vocabularul fără să-și modifice rădăcinile. Da? Ele rămân prezente, dar cunosc derivații. Și uneori, aproape de la o generație la alta, fiind zone culturale diferite unde românii trăiesc, în zonă slavă, greacă, musulmană sau creștin-ortodoxă sau catolică, o adaptare fabuloasă pentru o limbă și pentru o cultură este fantastic. Miră. După ce o adraie citatea, mi-a vinară de tu citate. După ce o adraie patrida, mi-a vinară de tu patrida. După ce o adraie biserica, mi-a vinară de tu biserică. Mași de pe cruții, vroară, nu mi-a vinară. Destin. După ce am construit cetatea, m-au gonit din cetate. După ce am construit patria, m-au gonit din patrie. După ce am construit biserica, m-au gonit din biserică. Numai de pe cruce, nu m-au gonit niciodată. Pe mine ce m-a obsedat? M-a obsedat metafizica drumului. Da? M-a obsedat ștergerea chipului. M-a obsedat xinitia,
Xinitea, uitați, Xinitia. Ce e Xinitia asta? Xinitia s-ar traduce literal prin înstrăinare, dar de fapt Xinitia înseamnă mult mai multe. Înseamnă în cultura română, care e o cultură extrem de complexă și imperială, cum îndrăznesc eu să o numesc. Xinitia înseamnă înstrăinare raportată la un spațiu geografic propriu-zis, cum se întâmpla în poezia folclorică sau într-o anumită poezie de început cultă, dar înseamnă și poezia și înstrăinarea ca aventură gnoseologică, deci ca aventură a cunoașterii. Înseamnă chiar și o apocalipsă din punct de vedere creștin. Deci am experimentat toate formele de xinitii și de altfel unul dintre volumele mele se cheamă chiar așa, Xinitii. Iasti una lumtă ți-o dau ca ună zu cu zboarele, una lumtă mută, niștiută, pri câmpu a xinitipsearelei în caftu mastea, ninga mine, una stamnă, neadastă, cinușa. Este o luptă pe care o dau în fiecare zi cu cuvintele, o luptă mută, neștiută. Pe câmpul înstrăinării îmi caut chipul. Lângă mine, o amforă îmi așteaptă cenușa. Am scris despre cuvânt. De ce am scris despre cuvânt? Pentru că cuvântul înseamnă și logos. Iar eu consider că dacă e să mă raportez la arte în general, poezia este arta cea mai superioară, pentru că ea este singura artă a cuvântului, adică a logosului. În greaca veche e foarte interesant, cuvântul am moștenit în a română. În greaca veche, pentru toate artele erau desemnate prin cuvântul techni, care însemna artă meșteșug. Doar literatura, și în special poezia, era numită altfel, nu era numită techni, era numită logotehnia, adică artă a logosului, arta a cuvântului. Iar viziunea asta o să vorbească de la sine. Zborul. Handa, tu zborul, treambură inima a unui straușu. Handa, tu zborul, se apânhisiră zărcadele și munțele si feațe răpadie, ca să-ți vadă ca maghini morțele tu somnul. Handa, tu zborul, dipuna narga și mastea a mea. Ramă, flambură, cuvânt. Adânc, în cuvânt, tremură inima unui strămoș. Adânc, în cuvânt, s-au adăpostit căprioarele și munții s-au făcut câmpie, ca să se vadă mai bine morții în somn. Adânc, în cuvânt, coboară încet și chipul meu, literă, flamură. E înmormântarea, de fapt, în logos pentru a învia. Un alt volum se cheamă Zborul Profit, un alt volum se cheamă Alte poeme, un alt volum se cheamă Poema Banelei, Poema Vieții, un alt volum se cheamă Tu acțiune stii, un zeaște dialechia, cuvine-se cu adevărat. Dar să mă întorc la mituri. Uitați, eu am scris o carte care o să apară foarte curând, de fapt e o carte care o să apară împreună cu altă carte în Jurnalul Interior, așa se cheamă. Este o carte scrisă în limba română, dar e plină de cultură românească, dar așa cum înțeleg eu cultura românească într-o perspectivă cosmopolită și universală. Și mă întrebam eu acolo ce înțeleg eu din identitatea mea a română. Pentru că eu mi-am asumat această identitate la modul absolut. Ce înseamnă că mi-am asumat-o la modul absolut? Mi-am asumat-o inclusiv cu agonia ei, mi-am asumat-o cu înstrăinarea ei, mi-am asumat-o cu fantasmele ei, mi-am asumat-o dintr-o perspectivă integrală. Pon. Mi dor grădinile mă înghipsit tininte de amintare. Mi dor arănile ahântor strauși. Mi doare naftul fără cărave. Mi doare muntele nealinat. Bărbatul fără muleare. Mulearea fără bărbat. Mi doare hiclu fără poame. Casa fără citie. Murul fără icoană.
mi doare preftulul fără liturghie, mi dor mormintele fără cruții, mi dor minduirile fără zboare, zboarele fără îngrăpsitor, mi doare durerea, rana. Mă dor grădinile veștejite înainte de naștere, mă dor rănile atâtor strămoși, mă doare păstorul fără turmă, marinarul fără corabie, mă doare muntele neurcat, bărbatul fără femeie, femeia fără bărbat, mă doare smochinul fără rod, casa fără acoperiș, peretele fără icoană, mă doare preotul fără liturghie, mă dor mormintele fără cruci, mă dor gândurile fără cuvinte, cuvintele fără scriitor, mă doare durerea. În cultura europeană, inclusiv în cultura românească, vast majoritatea au abordat problema identității din perspectiva ab origine. Toți s-au întors la origini. Ori eu am întors pe dos lucrurile și am spus că identitatea nu este nostalgia a ceva ce s-a întâmplat cândva într-un mod obscur, ci nostalgia a ceva ce nu s-a întâmplat încă și urmează să se întâmple într-un mod la fel de obscur. De ce? Pentru că eu am gândit identitatea a română din punct de vedere apofatic. Adică eu am gândit că identitatea este mai degrabă ceea ce nu este. Ce înseamnă din punct de vedere apofatic? După cum știm, există în teologie și în filozofie, dar mai ales în teologie, două căi de cunoaștere. Una catafatică, care operează prin afirmații, și una apofatică, care operează prin negații. Nu? Dumnezeu este bun, este frumos, calea catafatică. Dar calea profundă este calea apofatică, că El este dincolo de orice determinare. Așa și cu identitatea mea română am spus că ea este mai degrabă ceea ce nu este, iar când am privit-o retrospectiv, din punct de vedere istoric, am spus ce înțeleg eu din identitatea mea a română. Și am spus elenitate nordică, sau mai precis interpenetrare spirituală eleno-tracă, aventură macedoneană, elenism, Macedonia romană, Via Ignatia, coloana vertebrală în funcție de care românii s-au format ca popor romanic. Pentru că toate satele și orașele importante, așa cum rezultă din harta lui Teodor Capitan, sunt pe lângă Via Ignatia. Am spus Via Ignatia, Imperiul Roman de răsărit și nostalgie imperială romană, spirit bizantin, ortodoxie și latinitate, inclusiv limbă latină, după care am spus jertfa, ștergerea chipului, exilul și catacomba. Așadar, o identitate mozaicată, în niciun caz elenitate pură, tracesc pur latinitate pură, cum înțeleg mulți din compatrioții mei. Identitatea mea a română, o sinteză obscură și o sumă de fricțiuni. Așa am văzut eu. Unii m-au acuzat foarte puțin, că majoritatea au fost, am văzut, entuziasmați de viziunea asta, dar unii au spus, cum, e un ghiveci? Nu, nu este un ghiveci, pentru că eu nu mă gândeam la un mozaic pur și simplu, mă gândeam exact la mozaicul macedo-roman care se regăsește în bisericile noastre. Puntea de arta. Puntea de arta treambură. Ună curbanii, sfația înaltă cât citia a inimilei. Ună țeară, sfația înaltă cât lunina. Un om zdizveaște de trup ca de un straniu. Puntea din arta tremură. O jertfă se face înaltă cât acoperișul inimii. O lumânare se face înaltă cât lumina. Un om se dezbracă de trup ca de o haină. Spuneam ceva la care eu țin foarte mult și care cred că are importanță și pentru ceilalți români și pentru cei care vin din afara lumii noastre, ca să recunoască ceva ce ne caracterizează într-un mod profund. Deci eu am spus în Identitatea sau Nostalgia nebunilor sau Nostalgia nebunilor în 73 de gânduri despre identitate, că identitatea a română s-a construit experiind alteritatea. În absența memoriei și a trăirii memoriei, identitatea română riscă să se confunde cu însăși alteritatea, adică să se rateze. Această ratare are și un nume, aculturație. Aculturația este o ștergere vulgară a chipului. Există însă și o altfel de ștergere a chipului ca smerenie. Această altă ștergere a chipului presupune asumarea jertfei și trăirea jertfelnică în obscuritate și nu la vedere. Adevărata ștergere a chipului nu înseamnă pierderea identității, ci potențarea acesteia în obscuritate. Și asta este de fapt tradiția pe care am moștenit-o
în mod direct și pe cale orală de la mama, de la tata și de la bunicii mei. Era, într-un fel, o invitație la excelență și o invitație să nu cazi din excelență. Spre exemplu, mama care era fărșeroată, care este fărșeroată, mi-a spus în continuu, când era mic. Era vorba de obsesie etică, dar nu numai obsesie etică și ontologică, existențială. Noi nu him de cum ți do. Noi avem nămuze, tenie zbor, adică noi nu suntem oricum. Noi avem demnitate, cinste, cuvânt. Dar în mod paradoxal, identitatea asta a fost cultivată în interior. Nu era o invitație de a o cultiva în raport cu străinii, ci cu noi înșine. Divroară. Îți deșteaptă tu eu pădurile mutii, care ascultă lava chirolului ți alină pri tu sânzii, că păcli de ochiul va cadă ca un pian preste cânticul mut, drășcleile va sună xeane pri tu somn, amânat iasti tu urano, amânat iasti împadie, aua, ioază cruțile tac, divroară va hibă lunină, cândva. Se trezesc în mine pădurile mute. Cine ascultă zgomotul timpului ce urcă prin sânge? Ploapele o să cadă ca un pian peste cântecul mut. Pașii o să răsune străini prin somn. Târziu este în cer, târziu pe pământ. Aici, unde azi crucile tac, cândva o să fie lumină. Poezia română se scrie pretutindeni. În Albania, spre exemplu, e un poet pe care îl consider genial. Un poet extraordinar, un român fărșerot pe care îl cheamă Spiru Fuchi. Care Spiru Fuchi? Dacă e să ne referim la români, că despre asta vorbim, ăsta e subiectul emisiunii, poezia, cultura a română, spune în 2 stihuri în felul următor: una moscopole arsă și una cale ca limbă xeană. Adică o moscopole arsă și un drum ca o limbă străină. Deci înapoi memoria arsă, moscopole ars, toate citadelele noastre au ars, memoria noastră ars și avem în față un drum ca o limbă străină. Iar pe drumul ăsta suntem xiniți, adică înstrăinați. Dar xinitia, înstrăinarea, nu înseamnă doar o virtualitate din perspectiva pierderii. Deși poate însemna și asta. Înseamnă o virtualitate din perspectiva regăsirii. Pentru că doar dacă ești în criză, tu poți să te regăsești cu adevărat. De fapt, tu poți să-ți dobândești discernământul doar atunci când te pui în criză. Că asta înseamnă discernământ, punere în criză, nu e o stare comodă. A românii nu au trăit comod. Au trăit apocaliptic. Și trăiesc apocaliptic. Limba este fundamentală pentru a români în clipa de față, pentru că, cum am spus într-o carte de-a mea care o să apară curând, în jurnal interior, în Argonaut pe Marea Interioară, în mod paradoxal, balcanicii care prigonesc limba noastră nu își dau seama că prigonind limba a română, prigonesc inclusiv o tradiție ce este a lor. Și omoară ce? Din punct de vedere virtual, omoară ceea ce a constituit neîntrerupt de-a lungul a 2 milenii, mai mult de 2 milenii, cultură balcanică, esențial vorbind. Așa cum spune Alexandru Macedon, în mituri întotdeauna suntem singuri. Iar Vrana este un însingurat în ceea ce face. Și în planul real al meseriei sale și în ceea ce creează. În fond, e bine să-ți porți povara singur, pentru că așa îi poți da un plus de valoare și să dai părți din ea și altora. Cartea se numește Jurnal Interior. Nu s-a numit așa de la bun început, pentru că este o literatură de frontieră. Este proză care se naște din poezie. Este un limbaj poetic acolo. Este vorba de o copilărie nemărturisită
în timpi reali, da? Ci una pe care cititorul o descoperă prin ritmul muzical al textului. Și de aceea am inclus această carte în Biblioteca Fantastică. Și este pe undeva un debut, pentru că George Vrana este cunoscut ca un foarte talentat poet în toată zona balcanică, este tradus, cred că în toate limbile de circulație în zona balcanică, însă ca prozator și eseist, asta va fi cu adevărat o surpriză.